Saturn și Banksy la un nou episod aici cu Mihai. Salutare! Astăzi o să ne jucăm CSGO. Deja sunt în CSGO și te aștept. Ok, stai așa că imediat. Bă, Se aude bine. mie cred că o să-mi face la că eu mai fac și video, adică... Faci un pana mea că vorbește în șoaptă. Dați drept. Ok, stai așa, intru acum. Am CS-ul la maxim în cața și... Am la 19% și îmi bubuie urechile cu aia. Hai, Mulțumim! Păi am primit VIP, nu? nu-i corect, vreau și eu VIP. Dat capta. Și în casa de focul. Stop, be, țigănor. Da-mi și mie VIP, te rog. Ce pană m-a fost? Ceva a fost. Ce-i drept, ceva a fost. Ei drept. Hai bomba. Așa mă. Fii atent, pun perete, foaie verde. Castravete și Mamă, era să zic un cuvânt. Castravete și pulă verde. Astăzi ne jucăm pe server. Pe zone jucăm acest server minunat care suntem de foarte mulți ani. Și să vedem decât... V-am cărat runda asta nabilor. Da. Da, sunt alta pe ceva. E rublă. Dacă am și urma. Headshot. Fuck you! Shut the fuck up! Dă-i le muști. Dă-le muști. Ei, Humiliation. gata. Ok. Vreau să mă așez cu scaunul. De asta am stat pe cap. Haide, Mihai, știu că poți. Să-i fuți pe toți. Haide, Mihai, știu că poți să-i fuți pe toți. Haide, șarpele! Hai, da, băi. Șarpile. Șarpele, mâncame coaiele. Ala reol. Headshot. Coaie, uite cum se uită la tine. Mamă, cum se uită la tine, pun perete să-mi bapul la tine. Se uită la tine, pun perete, coaie. Sunt pro dacă am citit aia. Sac, pac, muie. Eu nu ți-am dat mut pe... La de sub. Alo, pronto? Alo, pronto, sunt contactul. Contactul, sunt loveaua, sunt băiatul, eu sunt protul, eu sunt matul. Alo, pronto, sunt contactul. Loveaua, sunt băiatul. Am hack-uri de skin-uri. Ăla de sub mine gay. Wow! Ăla de sub mine e gay. Tu Foxy, mătii, asta și mâine. Băga mea și Hâlă. măta aia. A, nu scop time. Bine, frate, nu scop time.
Dacă mai și pot. Bă, îmi face lag. Somn? Bă, îmi face lag, Să-ți moarte. ajutor. Ce-ți face la mămăta? Nu, n-am net. Mai... Da, Ai 5 ping! Ai 5 ping! păi da, totuși, eu mai și filmez. Păi, dar mie filmarea când am făcut primul episod de CS n-am avut lag. Niciun pic de lag n-am avut. Ce... Ok. Ca să a fost episod de azi, uitați la Nations, Christ, ne vedem data viitoare. Pa!